Experiențe mai vieții noastre. Și am
Chiar de la început și până acum am avut așa o senzație, am simțit că sunt mândră de dascăl pe care am avut și sunt și mândră de colegii pe care am avut. Și am simțit că anii de liceu au fost acei ani în care, de fapt, mi-am format personalitatea și restul ce a urmat după aceea, nu vreau să zic că a fost superficial, dar n-a fost de o densitate așa de mare. Așa. Acum am să zic ceva despre viața mea. Eu știu că majoritatea au fost la tinerea de 10 ani și la cea de 15 ani, dar acum nici eu nu mai știu despre ceilalți multe lucruri, mă gândesc că și ceilalți despre mine nu mai știu mult. După terminarea liceului am făcut facultatea de matematică, am lucrat 8 ani în învățământ, am 2 căsnicii și 3 copii. Acum 3 ani am plecat în Germania, acolo ne putând lucra în învățământ, fiindcă sunt foarte multe cadre didactice care nu au posturi, fiind mulți dascăli și mai puțin copii. M-am hotărât să fac așa zisele an 5, care se face aici la matematică, pentru industrie. Și, deci am mai învățat un an de zile și lucrez acum la prelucrarea datelor, la Consiliul Orașului Kempton. Și cam asta. Ce vreau să mai spun? Am o surpriză pentru voi. Am caiet amintiri din liceu, în care n-am dat voie nimănui să desemneze sau să lipească poze sau alte minuni ca să pună fiecare accent pe ceea ce scrie. Și în caietul ăsta majoritatea au scris câte ceva și dacă vreți să vă vedeți...
Și a doua
aveam sau nu să aveam două exemplare. Nu aveam 9, nu aveam 5. Mă rog, nu știu care a fost în clasă, dar doar cu 5 la 1. N-am înțeles de ce. Și a început să strigă. Prima dată l-a spus cel cu 9, după aceea am cel cu 5. N-am mai fost de unde să-l dau. Și bineînțeles, s-a urmat toată detaliile. Și am un buc. Deci nu știam că am în clasă, nu am ce să fac. Să mă duc la reală, să mă duc la mată. Dar acum nici nu la tine am văzut așa. Și a doua să fie mai simpatică. Vici, care nu e aici, nu știu ce, de ce, ce avea cu mine, oricum știa că doamna profesor Iliescu la teze cu mine mă punea să deschid teze să cumpăr asta. Și Vici, care bineînțeles să nu se dea teza, mi-a dat caietului, mi-a băgat undeva și la omul legat a făcut, dar nu făcea mai multe ori, dar și ce asta era omul. Și la un moment dat am răsturnat caietele, l-am băgat și totul. Asta a fost odată, a doua oară mi se întreba, n-am mai făcut treaba asta, dar oricum fără să fie deja proiectate, mi-a venit cu 5. Au dat un... Mi-au dat o conduită de viață, de comportare societate, care pot să spun că mi-a urmărit de acum. A folosit de foarte multe ori, deși viața a confirmat că poate nu întotdeauna a fost în folosul nostru valutate de cuvinte cinstite și corecte, pentru că am observat de multe ori de indivizi, fața cărora foarte multe ori a fost complexat datorită acestei trei funde pe care am fost îndrumat, dar am venit la această revoluție și am reușit să scăpăm de mulțime dintre ei. Am trăit momente dificile de lucrurile care au lucrat cu niște anumiți revoluționari de profesie, foarte mult și foarte opuși la multe, care nu au ajutat mingea o discuție omenească, un punct de vedere profesional. Au axat zâmbă pe probleme politice, în soartă și cu niște deosebire. Sper ca aceste lucruri să fie acum de vreme trecutului și sper ca copiii mei să poată să facă de acum o școală la fel cum am făcut eu. Să fie vorbați ca oameni adevărați și cinstea, dreptatea și credința în posibilitățile de afirmare prin domeniul profesionalului, să revenim din nou tuturor. Am din alte școli, din alte clase, am văzut un asemenea leagă cu multe lipsește. Le lipsește acel coleg care să se legătura cu noi, să aibă adresa noastră, să ne cheme, să ne insiste și așa mai departe. De asemenea, vreau să dau apreciere acelor colegi care financiare, de timp și așa mai departe, reușim să ne întrebe ce s-a mai spus aici, că într-adevăr o parte din sufletul lor a rămas aici. Îmi pare foarte rău că eu trebuie să plec și alți colegi care sunt români în acei ani din Negoș. Mă bucur că unii din profesorii noștri au avut, mă rog, un spirit în această mișcare, în acest moment de demnitate a poporului român. Îl amintesc un profesor Beacu, un profesor Cotor, care a fost alături de cei care au demonstrat în Bucova, în 22. Și vă spune celor care nu știți că în Bucova, în 22, muncitorii de la Strumbul, la care s-au alăturat și alții, a fost unul dintre primele orașe din țară, unde la ora 9 dimineața, deci înainte ca să se întâmple la București ce s-a întâmplat, s-a instaurat un comitet la primărie Foca, mai mulți oameni, care îi răspunde cu profesorul nostru de că este o înfilește de ochi pentru noi și lucrul ăsta, care nu e chiar așa de rău.
al nostru ca profesiune, sigur că unii am avut o traiectorie directă, unii ne-am căutat mai greu realizarea, pentru că am număr și eu. Acum știți cu toții, am făcut un an în școală de număr și eu. Am făcut armată prin mult, lăudat de lucrurile de sexificată. Am invertit un an și patru împreună cu colegul nostru Cărbaș și muncă de o cinci cu diplomă de laură și muncă și n-am participat, nu știu acum spune teroristă, salanii teroristă, deși eram pregătit să, mă rog, să acționăm împotriva unor șase manifestații cum au fost închisierea astea din decembrie. După care am făcut mai multe munci, 76-92 am îndemnat cu Institutul de Medicină de Timișoara, cu domnul de cercări neroși de sigur. Și în 92 am lucrat ca mea în stagia la Sfântanul Nicova, 2 ani de județ Mehedinț și după care lucrez de 2 ani aici. Frumos. La 15 eram cu mai multe de la Arlo Mere, la Cercapotă și construiam un termen. Și cea mai urmate, am venit acolo la Tarnici, fiind cu serviciul militar la Vrăță din Sfântanie, având sector aici la Dumnezeu și nu mi-am venit o și aș vrea să vă spun ce am făcut eu în acești 20 de ani. M-am făcut școală militară, sentia geniu, am... Nu era cineva umblă cu genul râde în spatele nostru, din partide, din exterior, ce este un partid de cer, un plat cel mai uman, treaba lor, n-am votat, adică am votat
nuove interne principali, cioè consegno per noi lasciamo le casse amici, poi del personale, poi non dice il partito di ancora, non dice se no mi ci darà le stesse amici, poi del personale. La domanda è così per faccia continuare in Sionia, io guarda adesso, guardo in Italia, sunt bucuros că... Algebra. Cu doamna Dragomir, colegă de facultate, cu domnul Secoșa. Și în timpul seminarului nu făceam cursuri cu... Nu făceam seminarul de prezență, mai cursuri, seminarul le făceam cu un asistent. Și odată sau de două ori a venit la grupa noastră. Nu m-am prezentat bine la seminar. La examen eram și pe vremea și așa mai bucurie. Sunt susțin subiectul, tu, fine lângă mine, dumneata, poți mai mult. Nu te-ai pregătit suficient, ce este cu dumneata, ești ca mică? Zic, nu! Dar cine este domnul cu care te judecă din oraș? Zic, tata! Tata era ofițer. Poți mai mult. Ești elevul lui Secoșan și poți mai mult. Și-am crezut. Primul examen de facultate. Am prezentat în toamna. Deci, și eu am venit bun din propunerea. Și acum să mai pot să primesc. Nu pot să rog. Nu mai așa, dar nu mai așa, dar nu mai așa, dar nu mai așa. Este petrecerea la maxime sau cât de cât, eu în jur de 3 noapte am fost așa. Foarte bine, foarte bine. Asta se va să fie ap, să fie că m-aș mai gândea și să ne acadă că am fost o lege. Da, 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 nu am vrut să cu oamenii de aici. Nu știu ce-i copii, sau eu. Eu nu-mi băiat, am înțeles că e un băiat de o fiță care știe să-i cumpere și o să trateze pe toată bărașul ăla. Și așa am încerc să vin mai repede, pentru că atât de mult am dorit deja de atunci, de acum 5 ani, când mă gândeam la viitoarea cu mine. Sunt de bine, pentru că așa nu vreau să nu vreau să mai fac colegii și pe domnii profesori să plângă la 10 ani. Mulțumind tuturor pentru ceea ce au făcut pentru noi și pentru ceea ce ne-au dat în sufletele noastre să mergem mai departe și pentru faptul că această diplomă pentru mine înseamnă ceva sus. Vreau doar să spun că de acum 5 ani, din punct de vedere profesional, mi-am mai făcut un disc LP și un disc cu alți cântăreți din Banat, în care, întâmplător, nici n-am știut când s-a lucrat, l-am văzut acum 2 luni, adică acum 2 luni am auzit despre el, acum nu a apărut. Se pare că au considerat să o pună în frunte. Se numește Câte stele spre Banat și eu am o piesă cu acest lucru și probabil că din acest punct de vedere am fost pusă în fruntea discului. Au apărut și casete între timp cu repertorul meu și acest disc, deci ultim, copiat cu ceilalți colegi și disc în care sunt numai eu, casete în care sunt numai eu singur. Din punct de vedere al familiei, care a fost la familie,
mai greu să cam, ai un cam unde să te prezi. Eee, pe te dai drame. Gata! Lasă mai târziu acum, lăsați sugestiile, indicațiile.